am organizat în cadrul celei de-a 24-a ediție a Zilelor Cetății Neamț expoziția fotodocumentară dedicată Doamnelor Moldovei. În cadrul acestei expoziții, noi am dorit să reprezentăm acele chipuri feminine care au stat la baza dezvoltării spirituale și culturale a Moldovei medievale, acele chipuri feminine care au fost locțitoare Domnului și de multe ori au condus Moldova. Aici avem o activitate complexă de caligrafie istorică, cu pana, sigilografie, reproducem Marea Pecete a lui Ștefan cel Mare, cât și de paleografie, adică am ales alfabetele româno-chirilic, alfabetul runic nordic și alfabetul grec vechi. Totodată, alături de noi se află membrii Asociației Istoria Renascita din Pitești, care reconstituie un grup de vikingi estici, cei care au format undeva în secolele 10-11 prototipul, să spunem, al statului rus și totodată Valahia din vremea domnitorului Vlad Țepeș. Noi de obicei a doua zi sesizăm vibrația publicului, pentru că se petrece o chimie, se petrece un joc. Jocul în seara asta a fost unic, pentru că în fiecare seară e alt joc și am simțit că am și dat, dar și am luat înzecit, pentru că asta înseamnă că e un public de calitate, e un public care iubește muzica, e un festival, în primul rând, de calitate, un festival istoric, un festival plin cu încărcătură frumoasă și noi suntem doar bucuroși pe asemenea scene și cu asemenea haită.